Ia uite ce frumoasă e lumina. Încapi? O, frate, deci... Ai rupt-o? Ți-ai rupt haina? Și eu mi-am rupt pantalonii. Eu mi-am rupt pantalonii. We're now in an old high school, and the first thing we see is this gorgeous Hoff&Co piano. Manufactured in Berlin, Hoff&Co pianos were in vogue in the 1930s and 1940s. Another German brand awaits us in the first room on the ground floor, a Saba TV, surrounded by a lavish pile of furniture. Mai e o bucată jos. Deci încercam acum să facem un puzzle. Am găsit aici o bucată de geam, pe care cred că este identitatea acestui fost liceu. Most likely, this building had a fluid identity, housing for a time not only the town's library but, as you will see upstairs, perhaps even the town's disco. Este aici un dosar, cred că este cu... E posibil să fie cu lecții. Da. Deci avem... Pe aici nu se trece. În vara anului 1914 s-a dezlănțuit una dintre cele mai cumplite și distrugătoare războaie din câte cunoscuse omenirea până atunci. Este vorba de primul război mondial. Ia să vedem. Ce lecții mai sunt aici? Dar foarte frumos scrisul. O, Doamne, și se simte penița stiloului. Mese de mixaj. Păi asta este masă de mixaj. Ia să o punem noi deoparte să o vedem mai bine. Astea au făcut tone de bani. Wow. Și acolo ce televizoare avem? Național, nu? Telecomandă. Gata. Ia uite mă ce frumusețe aici. Wow. DJ-ală mă, uite că știu ce este aici. Pitch. Fiți un pic. Schneider. Reconstituire? Avea pentru casetă acolo. DJ Jazzy Jazz. Păi probabil că acolo băga negativul, știi? Și făcea mixaj pe el. What you see here is a piece of living history of the daily life in communist Romania. Avem ăsta care a fost... Deci ăsta a fost, cred că, cu video, probabil. Da, să văd dacă pot să-l ridic. Că am și aparatul atârnat de gât. Oh! Asta are o tonă. Oh, zici că era dintre ăsta, din studiourile TV. Asta avem aici ce? Asta era o combină, practic, combină cu pick-up, cred. Da, mă, asta am văzut de la distanță, dar nu știu ce era asta. De imprimat, cred că e imprimat, probabil. Techno, Metallica. Nu, e pentru foto, bă, să suce pozele. Nu știu ce pozele? Da. O, stai mă, că aici avem o mașină de scris IBM. E o poză probabil Da, pe aia, făcută cu asta știu că am cu filmat. presa. Cu aia de acolo, nu? Da, exact. Mamă, dar ce mișto este. Probabil făcut undeva în zona Pe școlii. spate nu scrie dacă în ce an e? Nu scrie nimic. Da, e hârtie fotografică. Da. Pentru ziar, probabil. At first glance, it just looks like an ancient chaos of objects, something unhealthy and tiring. But it's not fatigue that these Cold War artifacts exude, it's tranquility, a gentle fossilized tranquility. Because they no longer proclaim a consumerist mantra, they have lost their vicious social dream purpose. Tovarăș și Buzea, ce faceți acolo? Cade
de atmosferă. Unde vă credeți aici? La Brăila? Unde? Mai la Brăila vă să urcă lumea pe catedră. Hai că mă mișcam eu natural cu camera asta. Am mai atârnă aici o cameră. Planșe, chestii, ok, hai să vedem. Eu că sunt cu magneți. Aveau cumva magneți, nu? Dar nu mai am. Foarte mișto este asta. Parcă am avut și eu ceva de genul ăsta în general. Deci avem și niște planșe de biologie. Planșe cu plan. Avem aici vechi difuzoare. Și astea sunt numai diplome aici jos. Mamă, cum arată difuzoarele astea, frate, aici că din al doilea război mondial. Ia uite-le. Da, da. Toate sunt râncede și umflate. Hai să vedem ce sunt. Ia. Fabrica Radio Popular. Nici nu știam că există fabrica asta. Strada Baicului în București asta. Etichetă de control. Este că am văzut ceva aici jos. E tot de la fabrica Radio Popular. Nu. Difuzor, radio, radioficare. Nu se instalează în locuri umede sau prea calde. Tot de la Radio Popular. Asta ce era? De la bibliotecă, nu? Da, intru. Da, cred că asta era de la bibliotecă. Știi când te duceai și la împrumut că îți băga o cartolină între pagini? Foarte mișto sunt astea. Hai să vedem ce mai e aici. Harta economică, nu? Da, a RSR-ului. Cu coconii aceia siniștri, nu știu ce au fost în ele. N-am idee ce gândaci au fost acolo. Dar se pare că au avut și aici un raion. Uite, stai, uite mă, sunt aici. Sunt în ei, ia uite. Au murit. Dar nu știu ce au fost. În linie, așa? Ia uite mă cum stau, zici că-s pastile. Ne-am pus măștile, vedeți podul ăsta. Intrăm și începem să scormonim aici pentru că mai sunt diverse bunătăți pe aici. Dar și în partea ailaltă este pod, știi? E gol. Ăla e gol, te-ai uitat tu? Sunt doar niște Ok. Deci, eu nu mă va filma, eu voi scormoni acum. Eu acum erai cu cuvântului sar. Aha. Bă, dar mă cipește ceva, mă mănâncă de nu mai văd. Niște chestii. Ia uite, poate te-ai infectat ca în Alien Covenant cu... Iei vreun din ăsta acasă. Biologie. Forme de tulpini. Da, ține-o și tu drept. Așa. Cine oferă 50, 50, 50? Forme de tulpini. 50. 50, cine oferă 100, 100, 100? 100 odată de 2 ori. Nevertebrate. Aici se pot observa anumiți exploratori din București. Mamă, ce mișto e asta. Mamă. Cum arată ăsta? Evoluția vieții. Mamă, cum arată Godzilla ăsta. Da, Stai. dubla 1. În care mă duc după numărătoare. Și va trebui să mă strecor, deci că sună Fort Boyard aici. Hai să o vedem. Mamă, cât armărătoare. Mai e una și mai mare, dar e greu de spus. Băi, nici nu mai știu cum se socotește la asta. Nici mai știu să socotesc, nu că... În primul rând, da. Cum te simți, Ionuț? Ha? Strâns cu geam. Născut a doua oară. Și avea niște cuie în față. Urale chiquita. Ia să Este tot pe unde am fost în locurile, în școli în principiu, sau unde tabere de copii. E atmosfera asta foarte plăcută. Exact, Eu îți la e fel. vibe-ul ăsta pe care ți-l dă. Stai aici. Stai, arată-ne. În ce-ai călcat? Într-un melc maro.
Deci ne îngrijoram, nu, că nu vom putea sări gardul ăsta, că este dintre asociere. E dificil. Și intrăm pe aici. Asta e celebră. Asta e foarte mișto, ăla acolo. We are now in the main hall of a famous thermal bath, built between 1911 and 1914. As you can see, only a rotting corpse remains of the old Rococo beauty. Uite mă, sunt căzi aici, răsturnate. Avem în partea aia niște căzi răsturnate. Oh, stai că au și aici catacombele lor. The basement was used for mineral and sapropelic mud treatments, as well as for hydrotherapy and hydroelectric baths. Ce este, mă, pe unde mergem aici? Ne-ar fi trebuit cizme, probabil. Deja urmează partea inundată, nu? E apă? Nu, aici se scurge. Se scurge. Unde ne duce, frate, ăsta? Mamă, băiatul, zici că e mină. Vezi că urcă, urcă. Vrei să mergem până în capăt? Hai să mergem până în capăt, dacă nu mai Hai, ai grijă. Ai grijă, uite. Vedeți că e noroi pe jos. Da, da, da. Ia uitați-vă până unde duce asta. Deci am senzația că merge pe sub oraș, nu? Da, da. Păcat că nu avem la noi niște cizme, ceva mai... A? Vreți să ne încunetăm? Mai mergem puțin? Hai să mai mergem. Hai, mai mergem puțin. Uite, aici nu mai e așa normal. S-ar putea să fie vreo stație de cap aici. Bă, tot se duce, mă. Frate, unde duce asta? Uite, aici avem... Ia, stai așa. Uite, aici duce undeva în curte. Bă, asta o fi canalizarea orașului. Cred că e canalizare. Dintr-o dată s-a făcut foarte cald. Mirosul e oribil aici, de țevi. Asta e miros de canalizare. Miros de canalizare, da. S-a uscat pământul. Nu știu exact până unde duce asta. Aici Se înfunde, da? Da. Bun. E izibit. Cred că se continua. Da. Back in the land of the living, we quickly check out two sheltered buildings, then, hungry, decide it's time for a lunch break. Ah, Doamne, ia uite, spuneam... Să ți-l pun aici, la Dacă priză, aveți pentru vreo că- recomandare. 6 felii sunt astea. Ia închideți-l puțin să vedem. Nu n-are nimic. Mamă, e ce foarte apetit bun. ai, bă? Mulțumesc tare mult. Cu E drag, foarte bine așa. cu drag, eu sunt tare. Sunteți Ionuț. mântuiți, îmi pare bine. Ionuț? Iulian. Liviu și Iulian. Girls, check out these hot boys and their patriarchal appetite. What could be healthier after a hearty lunch than a spin? Oprește-te în puii mei. Oh. Păi mai amețala, imediat. Oprește, oprește. Sunt bani. After that psychedelic exercise, we set off for our next destination. And on the way there, perched on a hill, is this strange ironclad church as if designed by Mad Max.
Buletin oficial Republica Socialistă România. Ia uite. Oare pe aici se poate ajunge în casă? Ia, adu mai aproape ca să vedem. Buletin oficial Prin ce an o fi? Socialistă România. Da, mă. Pe asta voiam să... Până prin ce an o fi funcționat asta aici? Ia uite, mă, ce frumusețe. Paza contra incendiilor. Ține. De ce tovarășe director? This villa was once home to a financial institution, and this is the only thing we know about the history of this house. Deci carnet de membru cooperator. E m-a filmat, frate. Păi nu cu asta ne ocupăm? Nu cu asta ne ocupăm? Cu filmatul? Da. Avem trupele speciale antitero aici. Curăță drumul de Mărăcini. Ce înseamnă să știi să te cațeri, voi te stai dinăuntru și te uiți la ăștia din afară. Hai mă să vă văd. Acum, cocoș. Ia uite o statuetă cu cocoș. Hai Cobra. Uite, rebelul cecen. Asta este pentru Conor McGregor. Hai că ținem. Nu, stau sub o... Aici se face experimente. Welcome to Wonderland, to the paradise of socialist teaching charts. Bă, băiatule. That's it. Ia uite aici. Uite-te ce e aici. Ia uite, băi. Mamă, ești prost. Asta e, băi. O, am și eu pe asta acasă. Mi-a luat-o Cristina de Moș Nicolae. Asta ți-a luat? Da. Asta e original. Stai așa, fie. Aoleu, poletare. Ia uite. Se dă de la americani, anii 70. Vai de mine, superb este, mă. Vezi de mine? Da. David, ce zici, mă? Ce ai, mă, este... Băi, vezi că am avut ochi buni de afară. Am văzut că-s chestii pe rafturi. Da. Oh, ce mișto. Deci erau de-astea de traforaj. Pe ele erau pentru traforaj, cred, nu? Nu, băga, e puzzle ăsta. Puzzle. Oh, mâncațele, știi, pe astea aveam și eu de-astea. Astea, cocoșul. Astea, uite. Păun? Pau. Nu e în germană. Cum, mă, pe unul? Pau. Pau. Tu ce ai acolo? O mașină. Fata Babi și fata Moș. Fata Babi și fata moșului, da. Amintiri din copilărie. Era păcată de română. Da. Da, mă, ce mișto. Iepurașii cei ghiduși au pornit la săleuși, derdelușul dă în șosea, oare ce se va întâmpla? Barbecue. Păi, deci... Să ne săturăm pe... Aici este istorie pură a graficii pedagogice românești din perioada comunistă. Da, splendid. Caței macio proletari. YMCA, exact, YMCA proletari. Ai făcut? Nu ce ăsta comunist. Da, mă.
Cine mă canta cu zi? Nu. Ion Vodă cel viteaz. Ion Vodă cel viteaz. The dozens of teaching charts leave us floating in ecstasy and bring a wonderful day to a close.